Liniștit. Nu este sub îngrijiri medicale, doar câteva leziuni are motociclistul. A avut noroc că a fost aruncat în sus. E motocicletă. Este ok. Motociclistul, norocul lui că a fost aruncat în sus. Da, a fost cu noroc. În Florești, chiar lângă unitățile militare. Vă mulțumesc și pentru urmărire tuturor. O să vedeți că este și frumoasă din Cluj. Tricolare. Cine e de vină? Da, o doamne, am înțeles că Audi au prins motocicleta între mașina lor și BMW. Puțin mai în față mai sunt și în stânga și în dreapta mai este câte un accident. Unul este puțin mai în stânga spre sensul giratoriu și unul mai în dreapta. Sunt trei accidente în linie. Unde e Audi? Aici. Acolo este. Marinel, mersi. Și ne-am înțeles că devină doamnele cu Audi care au prins motociclistul între mașina lor și BMW-ul ăsta. Acum nu știu cum să ridice să elibereze drumul. În Florești, Ciprian, în Florești, chiar lângă unitatea militară. Suntem în Florești, în județul Cluj, care nu sunteți din Cluj. Nu, e ok, se zice. Adică n-a murit. Numai leziuni vă dați seama că nu o scăpa cu o zgârietură, dar... Nu. Supra-solicitarea a fost la forțele de ordine, adică la ambulanțe, la tot 3 accidente. Aici doar în Florești și mai au fost două accidente în Mănăștur. Doar în perimetrul ăsta de 3 km au fost 5 accidente deodată. Din păcate nu mai am foarte multă baterie. O să închidem imediat. Vă mulțumesc pentru urmărire și m-ar ajuta câte un follow dacă se poate să vedeți și chestii frumoase de prin Cluj.
Nu a decedat nimeni. Citiți comentariul fixat acolo, nu, toată lumea e ok. Vă repet, BMW-ul stătea în coloană, motocicleta în spatele lui și Audi ăla din două doamne, cred că au frânat târziu. Lângă unitate militară suntem. Nu vă pot spune ce număr are BMW-ul. În ce zonă? La unitate militară în Florești suntem. Vă las, nu o să mai stau că nu mai prea am baterie. Nu a murit nimeni, toată lumea e bine. Haideți că poate mai stăm un pic până se ridică mașina, încercăm să vedem dacă ori pot să o tragă sau... Bună seara, Andreea. Cum era accidentul de mai din față? Cătălin, am înțeles că două doamne erau la volan într-o mașină și au frânat destul de târziu și au prins motociclistul între mașina lor și BMW-ul acesta. Haideți că mai stăm un pic, că mai avem 20% baterie. Să vedem că e interesant cum o să scoată de aici. Femeile la volan nu putem acuza că greșesc și bărbații. Un pic de neatenție pe vremea asta, uitați ce mâzgă e pe jos. Care sunteți șoferi știți destul de bine că aderența pe carosabil în perioada asta e foarte slabă. Nu a murit nimeni. Repet încă o dată detaliile, o motocicletă a fost prinsă între două mașini, între un Audi și BMW-ul ăsta. Norocul motociclistului că a fost propulsat, aruncat în sus și nu l-a prins între mașini. Și a căzut pe parbrizul una dintre mașini. Motociclistul se zice că e ok, destul de ok. Mici leziuni, da. Da, vin acele din spate, accident din spate a fost. Nu sunt decese, nu sunt doar răniri. Suntem în Florești, în localitatea Florești, în județul Cluj, la intrare. Nu vă pot spune numerele de matriculare, vă rog să nu mai insistați cu asta, nu o să spun numerele de matriculare. N-a murit nimeni, repet.
Ce pot să vă zic că au fost 3 accidente în sub 1 kilometru distanță, în același interval de timp, plus 2 în Mănășturi, în cartierul Mănășturi, care cunoașteți Clujul. Sebi, mulțumesc. Vă mulțumesc și de urmărire tuturor. Să sperăm să ne vedem la chestii mai frumoase de prin Cluj. Renuca, salutare! Bună seara, Etlanca, vă salut pe toți. Scuze că n-apuc să vă văd comentariile, dar la 3100 de persoane un pic am greuț. Irina, mersi. Nu a murit nimeni, motociclistul este doar puțin rănit, dar e ok. Adrian, mersi. Salut, Liviu, nu mă cheamă Liviu. Pe o motocicletă este urcat BMW-ul, este motocicletă sub el. Vor să libereze BMW-ul de, adică motocicleta de sub BMW. Din spate un motociclist și l-a propulsat sub BMW-ul acesta. Omul de pe motocicletă este la spital, dar e ok, am înțeles, câteva leziuni. Ce telefon am? Un Samsung am. Și că n-are în trafic posibil? Nu cred, nu știu, n-am auzit așa ceva. Cine ar fi nebun să se bage într-un motociclist chiar în halul ăsta? Nu cred. Nu e adevărat. Două doamne erau la volan și au lovit motocicleta din spate și l-au interesat, nu știu cum au reușit să ridice așa tare BMW-ul, că asta chiar nu pot să-mi imaginez. În Florești suntem, în județul Cluj. Sunt 3 accidente în Florești, nu știu de care zici. Sunt zone fără curent. Bogdi este un accident puțin mai în față, lângă sensul de la BMW. Acolo era acea mașină de albă, știu că era băgată într-un tir din la platformă. Și un alt accident puțin mai în față. Nicolas, mersi și vă mulțumesc de urmărire tuturor. Marcelina, vă mulțumesc, mersi de inimioara aia de membru, vă mulțumesc tuturor. N-a murit nimeni. Nu mă cheamă Iulian, nu mai întrebați cum mă cheamă. Pe mine nu mă cheamă, pe mine nu mă trimite. Dacă tot e să facem și o glumă. Da. În Florești suntem. Bună seara, bună seara. Ce aici unul dintre cele 3 accidente care s-au petrecut în decurs de 1 kilometru. Cât costă o casă aici, nu știu să vă spun. Păi nici vreme de motocicletă, nu-i sincer vă spun. Care sunteți motocicliști și știți că chiar nu-i timpul încă de motocicletă. Da, este motocicletă sub BMW. Nu vă pot filma numele de matriculare.
pleacă poliția, să nu fi fost alt accident. Că la ce măzgă e pe jos, posibil să fie al patrulea accident. Lângă unitățile militare din Florești, în Cluj, județul Cluj. N-am de unde să știu cât e de rănit, pentru că este la spital. Vă dați seama că el l-au dus la urgențe. Acum, de unde să știm noi de aici? Eram curios, de am stat un pic cu voi încă să vedem cum scot motocicleta de sub BMW, dar se pare că mai durează puțin. Numai ce vedeți de aici, nu o să mă duc să filmez de, uitați acolo, nu o să filmez de aproape. Cine devină șoferul Audiului? E șoferiță, de fapt. Nu a păstrat distanța și... Mai dai de motor! Mai dau. Și au lovit motocicleta din spate, care au aruncat-o sub... Coco, te salut! Nu, n-a murit nimeni, e ok. O altă ambulanță se întoarce de la celălalt accident. Nu, de alba era cea de lângă sensul giratoriu. Mai este un accident la sensul giratoriu din Florești, puțin mai în față, nu știu dacă vedeți. Acolo era mașina de alba. Lângă unitățile militare din Florești suntem. Nu are nicio treabă, BMW-ul era oprit în coloană și a fost lovit din spate. Nu, de data asta n-aveți treabă cu șoferul de BMW, că nu are nicio vină el. Nu știu dacă vedeți, dar nu se vede până acolo departe. Mai sunt niște girofaruri, mai este un accident și acolo. Da, motociclistul am înțeles că e la spital, dar e ok, nu are probleme. Adică leziuni, dar nu a scăpat. Asta am vrut să zic, da. În Florești, în județul Cluj, da. O să mai stau puțin, trec strada și o să mă duc spre celălalt accident. Dacă vreți să mai stați pe live să vedeți, e la vreo 500 de metri de aici, 300 de metri. O să încerc să trec strada, să vedem dacă o să pot și vă arăt și celălalt accident dacă vreți să mai stați pe live, dacă nu... Care mai aveți răbdare câteva minute, repet, la 300 de metri mai în față, e un alt accident, acolo au fost implicat eu, un camion, o platformă și o altă mașină mică a intrat exact sub platformă.
E foarte alunecos drumul, nu știu dacă vedeți, dacă se vede din imagini, foarte alunecos din cauza vremii, umiditate mare, frig. Mă duc să vă arăt un pic și celălalt accident și ne retragem, că nu ne mai ajută bateria, din păcate. Mai avem 12%. Nu, suntem în Florești, la intrare în Florești. Să dea cu ceva pe jos, păi... Nu mai zic nimic, știți că întotdeauna românii sunt prinși prin surprindere, eu luat prin surprindere întotdeauna și când ninge. Mă dați seama că a cui a fost vina? Acolo era vina, la celălalt accident care vi l-am filmat, a fost vina șoferiței cu Audi care a intrat în motocicletă și a aruncat efectiv motocicleta sub BMW, după cum ați văzut. Bianca, vă mulțumesc tuturor cine pe aici, nu prea reușesc să văd comentariile. Aici e cealaltă mașină de tractori. Ba nu, mai în față accidentul. Da, este mai în față puțin, dacă nu ar pleca de aici deja. Nasol, aveți grijă cum conduceți. Uitați, asta e mașina care a intrat, o altă mașină care a intrat, ori dus-o deja, ori tractată deja, văd că ori dus-o și platforma este puțin mai în față, sub care a intrat. Deci aici s-a întâmplat mai repede treburile. Dincolo s-a complicat din cauza motocicletei care era sub mașină și n-au reușit să o scoată încă, nu știu, e nevoie de macara din câte am înțeles. Nu prea reușesc să mă uit mult la comentarii, că sunt atent la trotuar aici în Florești, că și nici n-am voie să filmez în partea dreaptă, fiind unitate militară. Sibigoia, mersi. Am plecat de la un accident, am vrut să vi-l arăt și pe celălalt și nu mai am baterie, mi se închide imediat telefonul, n-am nici baterie externă la mine, n-am niciun cablu. Din păcate n-am fost pregătit de 3, 4, 5 accidente câte s-au întâmplat deodată. Salut, Roxy, salut. Ioana, te salut, mersi. Ce s-a întâmplat? 5 accidente în 5 accidente în câteva sute de metri. Ce să fac? Uitați, mă plimb un pic, am fost de la un accident la altul. Păi, cred că e aglomerat din moment ce au fost 3 accidente, una după alta. Clar că e aglomerat. Au fost la început, chiar când s-au întâmplat, au stat lumea o oră în coloană. Altă mașină de tractor merge încolo cu macaraua. Deci asta va merge să ridice acum, să ridice motocicleta de acolo. N-am mai stat, că mi-era și frig la mână, nu-s pregătit. Merg să ridice BMW-ul. Ce s-a întâmplat? 3 accidente, una după alta, în decurs de câțiva metri. Aici a fost celălalt accident, se aude cum merg mașinile pe, nu știu dacă vedeți, pe carosabil, sau dacă auziți. E plin de plasticuri aici.
Te rog, rezumat la tot ce s-a întâmplat. Patricia, oamenii bine, aia e cel mai important. Accidentul ăsta din mijloc, care, să zic așa, din mijloc, au fost 3 unul după altul. O doamnă la volan a frânat târziu, a prins un motociclist și l-au propulsat sub un BMW, o mașină BMW care stătea în coloană. Cele 3 accidente au fost toate în Florești, de la sensul giratorul de la BMW până la fostul Raiffeisen, care sunteți din zonă și cunoașteți cât de cât. Da, și încă 2 accidente în Mănășturi au fost consecutiv. Unul la McDonald's la Minerva și unul pe cale Florești. 4 au fost în Florești, deci. Vă dați seama că ziceau, chiar povesteau pompierii, că toți sunt pe traseu. Cunoaște zona? Bun, nu mai am baterie, mai am 5%. Vă las, vă mulțumesc tuturor de urmărire, de mesaje. Se închide telefonul, n-am fost pregătit. Să aveți o seară frumoasă și... Da, a fost o seară foarte grea pentru poliție, pompieri. S-au împărțit în toate părțile. O seară faină și weekend plăcut în continuare. Circulați cu mare atenție că îi mâzgă pe jos. Vă recomand viteză redusă.